grup de turiști de la Mizil, județul Prahova, în vizită la Hai cu telefonul că se oprește apa, mânule. cascada Clocota. Se oprește apa, așa-i? Da. Mă, te așteaptă soția de când a venit, mă, te așteaptă. Am tinerit? Bine, ia uite, nu vezi. Am 30 de ani dacă stau aici. Aoleu. Vă place cascada, dragilor? Mă bucur. Am rugămintea să veniți puțin mai aproape, dragii mei, să vă povestesc câteva aspecte despre ea. După care mai faceți filmări, fotografii, ce vreți dumneavoastră.